Bine ați venit la ora de geografie! Sunt Mario și astăzi vă voi spune despre cristale. De-a lungul timpului, omenirea a utilizat puterea cristalelor și a pietrelor în scopuri diferite. Cele mai vechi legende despre cristalele magice ne conduc spre Atlantida, unde se presupune că oamenii acestui popor avansat foloseau cristale pentru a canaliza și a utiliza energia macrocosmică. Astăzi, datorită dezvoltării rapide a tehnologiei, cristalele sunt folosite pentru a transmite și a amplifica energiile în multe feluri. Cristalele reprezintă una din principalele contribuții ale noii ere și pot fi utilizate pentru o imensă varietate de scopuri, inclusiv medicale. Cristalele mitologie. Superstițiile, mitologia și literatura au fost întotdeauna legate de prezența cristalelor încă din cele mai vechi timpuri. Nu puține sunt mituri în care inelele misterioase aveau puteri magice, chiar și globul de cristal al predicătoarele este tot o mitificare a puterilor nemărginite ale cristalelor. În practica medicală a multor curturi străvechi se regăsește portul la gât și al amuletului și al talismanilor, folosindu-se diferite pietre în funcție de boală, pentru a obține efectul tămăduitor dorit. Și indienii americani, dar și maiașii, foloseau cristale pentru diagnosticarea și tratarea diferitelor boli. În mitologia persană, se spunea că lumea stă pe un gigant safir, care îi se datorează culoarea albastră a cerului. Smaraldele erau cândva considerate drept șerpi și li se atribuiau proprietăți medicale. Rubinele erau simbole ale puterii și al dragostei în evul mediu. De aceea, adeseori, domnițele medievale prezentau cavalerilor lor trofee din pietre prețioase. Unele pietre au fost atribuite fiecărui luni sau fiecare semn zodiacal. Obiceiul de atribuire la unei pietre prețioase fiecarei luni a anului provine din secolul I, descris de cele 12 pietre de pe pieptarul lui Aron, marele preot din Israel. Obiceiul de a purta pietre caracteristice lunilor a devenit popular abia în secolul al XVIII-lea în Polonia, de unde s-a răspândit în Europa și apoi în toată lumea. Efectele cristalelor. Se presupune că există anumite efecte pe care le au cristalele asupra celor ce le poartă. Amplifică sau induc aspecte ori calități pozitive: curaj, afectivitate, creativitate, concentrare, bucurie, calm. Diminuează aspecte sau stături negative: teamă, stres, depresie, boală. Elimină anumite aspecte: furie, pesimism, violență, egoism. Absorbe energii negative în mediul înconjurător. Vă mulțumim pentru atenție și vă invit să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Sper că nu ați uitat de like.